Care este adevărul despre Dumnezeu? Poate să ne afecteze relația noastră cu Dumnezeu dacă încetăm să mai punem întrebări și să căutăm răspunsul potrivit, asemenea unor copilași. În realitate, nu există om care să nu pună întrebări pe parcursul vieții. Unii doresc să știe încotro trebuie să se îndrepte în viață. Alții vor să știe despre pericolele cu care s-ar putea confrunta sau să ne satisfacem anumite curiozități. Din acest punct de vedere, oamenii se împart în 3 categorii. Cei care continuă să pună întrebări și se străduiesc să găsească răspunsuri. Cei care continuă să pună întrebări, dar au renunțat să mai caute răspunsuri. Și cei care au renunțat să mai pună întrebări și din acest motiv nu au ce răspunsuri să caute. Întreabă-te, din ce categorie fac eu parte? Biblia ne dezvăluie un secret. Acest secret ar putea să ne ajute să decidem din care categorie ar trebui să facem parte. În Evanghelia după Matei, capitolul 18, cu versetul 3, Iisus a zis clar: adevărat vă spun că dacă nu vă întoarceți și nu deveniți ca niște copilași, nici de cum nu veți intra în regatul cerurilor. Acest lucru ne transmite un mesaj din partea lui Dumnezeu, că este bine să avem bunul și înțeleptul obicei de a pune întrebări asemenea unor copii, să fim curioși cu privire la lucrurile care se întâmplă în jurul nostru și să nu renunțăm până nu vom găsi răspunsuri satisfăcătoare și demne de încredere. Ca să fim motivați să ținem cont de îndemnul lui Iisus Hristos, trebuie să avem în vedere că vom primi o răsplată mare, regatul lui Dumnezeu. Trebuie să ne întrebăm: merită efortul de a continua să caut răspunsul la întrebările vieții mele, ținând cont de premiul cel mare oferit de adevăratul Dumnezeu? Dar de unde avem garanția că Dumnezeu se va ține de promisiune? Conform cuvintelor scrise în cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, îi este oare ceva imposibil lui Jehova? Sau, căci eu sunt Jehova, eu nu mă schimb? Sau, voi împlini făgăduința pe care am făcut-o? Toate aceste cuvinte ne dau garanția că tot ce promite Dumnezeu trebuie să se împlinească. Acum e momentul să iei cea mai valoroasă decizie din viața ta și să te străduiești să cauți răspunsurile la întrebările vieții tale, așa cum ne îndeamnă Biblia în Cartea Faptele, capitolul 17 cu versetul 27. Pentru ca ei să-L caute pe Dumnezeu, chiar dacă ar trebui să bâșbâie după El și să-L găsească, deși nu este departe de niciunul dintre noi. Îți doresc succes și sper să nu te dai bătut tocmai acum când te-a ales Dumnezeu și ți-a făcut cea mai măreață invitație: vino și urmează-mă. Nu uita,
Relația noastră cu Dumnezeu depinde de curiozitatea pe care o manifestăm în căutarea și descoperirea celei mai importante comori, comoara divină ascunsă de Dumnezeu, pentru ca noi să depunem eforturi să o găsim. Succes!